Acum, ca să nu vă țin prea mult, Well, now that I won't keep you here too long, care n-ați auzit, those of you that haven't heard, o să auziți. you will hear. Care ați citit în carte, Those of you that have heard, o să vedeți de unde m-a scos Dumnezeu, you'll hear again. cum m-a scos Dumnezeu pe mine, But I won't tell you what God took me through cum s-a prezentat Îngerul lui Dumnezeu la mine, and how the angel of God came to me s-a prezentat în închisoare, in the prison s-a prezentat la mine and acasă, at my home. când m-a scos din țară și m-a dat în Italia, And when they kicked me out of the country and took me to o venit Italy, securitatea să mă omoare acolo, they sent the Secret Service to kill us there. dar acolo a venit Îngerul lui Dumnezeu, But God was faithful even cu there. ajutorul lui Dumnezeu And with God's help și ajutorul ambasadei americane din Roma, and the help of the American Embassy in Rome, am ajuns în Sodoma și Gomora. we got to Sodom and Gomorrah. O, să mă iertați în California. Excuse me, California. O luat gura pe ele. My mouth started speaking before my mind thought. Când am ajuns în California, So fraților, when I got to California, brothers, a fost primit foarte rău. I was accepted very badly. Eu primeam toate Bibliile din America. All the Bibles came to us from America. Misionari veneau din America. All the missionaries came from Avem America. legătură cu toți I misionarii. had contact with all the missionaries. Și își credeam că în America Dumnezeu face mari And minuni. I thought that God did great miracles in America. Eu cred că în America se va fi și înviere din And morți. I thought to myself, I will see the resurrection of the dead in America. Și când am auzit că trebuie să ajung în And America, when I heard that I was coming to eram America, plin de bucurie. I was full of joy inside. Mă duc și eu la o lucrare a lui Dumnezeu Yes, I curat. will go and see the clean work of God. Dar când am ajuns în But California, when I got to California, m-a luat o organizație de rusească I was brought in by a Russian foundation, și m-a dus într-un apartament and I was taken to an apartment și acum sunt acolo. where we still live. Apartamentul era foarte murdar, But back then, the apartment was very dirty. acolo trăise niște câini, Dogs had lived there before us. furnituri n-avea deloc, There were no furniture inside. carpetul mirosa așa putea. The carpet had a very strong Nu smell. puteai să stai înăuntru. You couldn't stay inside. Nevasta mea îmi spune mie, So my wife says to me, băi omule, de cine o pedepsit Dumnezeu? husband, why did God punish us? Ce am făcut noi oare? What did we do? Tu vezi că nu putem să stăm aici? Can't you see that we can't stay here? Ei ne-au lăsat și au plecat. They left us here and they took off. Eu mă duc să întreb pe cineva ceva. Well, I went and I tried to ask somebody something. Ora nu. I don't know. Ora nu a And I rămas. was left with the I don't know. Doamne, zic, dar de cine ai adus aici? Dear Lord, why'd you bring us here? Mâncare nu, I had no food, bani nu, no money, furnituri nu, no furniture. în casă mirosea. Inside it smelled too much. Doamne, zic, ce fac eu aici? Dear Lord, what am I doing? Nevasta mea îmi spune, mai Dumitru, Says Dimitri, du-te mai la alți americani unde scrie for go rent. to other buildings where it says for rent. Că noi nu putem să stăm aici. You can't stay here. Și m-am dus la alt american. So I went to other buildings. Primul cuvânt mi-a întrebat dacă avem copii. First thing they asked is if we had children. Era plin de bucurie. For us it was an honor. Zic, da, avem. Yes, we do. Cu copii nu primim. Well, we don't accept people with children here. Bă, zic, ce oameni sunt aici? Dear God, what kind of people are these? Bă, zic, ce creștini sunt în America? What kind of Christians are in Cum America? ei țin câini în casă și copii, nu? They'd rather keep dogs in their homes and they won't accept children. Am început să plâng ca copii. I began to cry like a child. Dar m-am obținut să nu mă vadă Maria. But before I got home, I stopped so that my wife wouldn't see me. Vin la Marie, Marie, I came to her and I said, Maria. ce plângi, vei? And she says, why have you been crying? Ori mă vezi tu plâng. What, do you see me crying now? Eu nu te cunosc că tu She plângi. says, I've been with you too long, I know when you've been crying. Și ce ai văzut? What happened? Băi, nu ne primește că avem I said, copii. well, they won't let us sing this, we have kids. Eu am început a plânge, Doamne, de ce mai She pedepsit? started crying, Lord, why'd you punish Doamne, us? noi ne-am dat averea. Lord, we lost our wealth. Doamne, noi ne-am dat viața pentru Tine. Lord, my husband was almost killed for De you. ce ne-ai pedepsit și ne-ai dus în Why did țară? you punish us and bring us to this country? Eu am început a plânge, dar am plecat dinainte. I began to cry, but I left so that she wouldn't see Ca me. să nu mă vadă ea plângând. Because when she saw me crying, she got Când worse. mă vedea pe mine plângând, When she'd see me, ei se făcea rău. she would actually get physically sick. Mă vădeam vreodată în prejurul blocului. And I began to walk around the building. Doamne Dumnezeu, Dear Lord, de ce m-ai pedepsit? why did you punish De me? ce m-ai adus tu în țara asta? Why did you bring me to this country? Eu n-am un loc să-mi plec I capul. don't have a bed to lay my head down on. Eu nu am bani, Doamne. I Eu have n-am no mâncare. money. I have no Eu food. nu cunosc pe I nimeni. know no one Nu here. mă pot înțelege. I can't understand anyone here. Eram așa de I disperat. was so despaired. Și era noaptea târziu, poate era ceasul 2. It was maybe 2 in the morning. Stăm pe o piatră afară. I was sitting outside on a Și rock. deodată am văzut că vine o lumină And stângă. all of a sudden
sudden I saw a light coming towards Când me. am văzut că vine lumina, am sărit de în When I saw picioare. the light, I jumped up. Am crezut că e o mașină. I thought it was a car. În România și în Italia mă urmări cu mașina să mă Because omoare. in Romania and in Italy, they always start army with cars. Zic că au venit după mine și aici. So I thought, they're here too. Și am sărit în picioare. But I jumped. Dar nu a fost mașină. But it wasn't a car. Lumina m-a cucerit. The light surrounded me. Și de lumină am auzit aceeași voce And de after the light, I închisoare. heard the same voices in the prison. Era același It înger. was the same angel. Dumitru, de ce ești disperat? Dimitri, why are you so despaired? Dar ce am făcut eu de mai pedepsit așa de tare? Well, what did I do that you punished me so harshly? De ce mai dus tu în țara asta? Why did you bring me to this country? Eu nu mă pot înțelege cu I nimeni. can't understand anyone. Eu nu am un loc să plec cap. I don't have a bed to let my head down on. Dumitru, te-am adus în țara asta, că țara asta He va. said, Dimitri, I brought you to this country because this country will burn. De ce mai dus să mă azi aici și nu mă las să mor în pușcărie în țara mea? Why'd you bring me here to burn? Why don't you let me die in jail in my own country? Dumitru, taci. He said, Dimitri, be quiet. Urcă-te lângă mine. Get beside me. M-am urcat lângă înger. I got beside the angel brothers. Nu știu ce aparat au. I don't know what the device was. Mi-a arătat toată But he California. showed me all of California. Mi-a arătat toată Las He Vegas. showed me all of Las Vegas. Deci îți arăt. Do you see what I'm showing you? Aici Sodoma și Gomorra. This is at Sodom and Gomorrah. Păcatul lor a ajuns înaintea lui Their Dumnezeu sin has reached God. și Dumnezeu a hotărât să-i pedepsească pe un And foc. God has decided to punish them through fire. Într-o zi va arde. And one day they will burn. Mă duc și ne-a arătat New York. He came and showed me New York. Aici e New York. This is New York. Aici e Sodoma și Gomorra. This is at Sodom and Gomorrah. Într-o zi va arde. And one day it will burn. Mă duc și ne-a arătat Florida. He came and he showed me Florida. Aici e Florida. This is Florida. Aici e Sodoma și Gomorra. This is at Sodom and Gomorrah. Într-o zi va arde. And one day it will burn. Zice, America va arde. He said, America will burn. Dar cu mine ce să faci? What will he do with me? Zice, ți-am spus să taci. He said, I told you to be quiet. M-a dus la locul de unde m-a luat. And he brought me back to the place we left. Zice, acum stai de vorbă cu He mine. said, now we talk. Te-am adus în țara asta. I brought you to this country Că iubesc țara asta. because I love this country. Iubesc poporul din țara I asta. love the people in this country. Și prin gura ta vreau să trezesc mult And through popor. your mouth, I want to wake up a lot of people. Cum mai se trezești prin gura mea când eu nu pot vorbi cu nimeni? How can you wake up through my mouth when I can't speak to anyone? Cine mă cunoaște pe mine? Cine mă cheamă Who pe knows mine? me here? Who will call me? Zice, tu nu te îngrijora. I said, don't worry about that. Eu voi merge înaintea ta. I will be before you. Voi face mari lucrări în poporul I will american. do great works among the American people. Vei ajunge la I televizoare. will reach TV Vei stations ajunge la radio. and radio stations Vei ajunge în and biserici. churches. Și oriunde te vei But duce. everywhere you go, Să spui tot ce spun eu. tell them everything I tell you. Dacă nu vei spune aspru, te If voi you won't tell them, I will punish you harshly. America va arde. Again, he said, America will burn. Dar cum să ardă America, că America e atât de I said, puternică? but how can America burn when it's so powerful? Tu ține minte să le spui He așa. said, remember and tell them. Spionajul soviet The Russian spies au descoperit cele mai puternice depozite nucleare americane. found out where the most powerful nuclear plants in America are. Când americanii vor crede că e pace și When Americans will think it's peace and quiet toate lucrurile sunt and bune. everything's perfect. Unii popoare And some groups dinăuntru from the inside vor încerca să facă revoluție împotriva will try to guvernului. revolt against the government. Guvernul va fi ocupat cu The revoluția government will be occupied with the și revolution. atunci de pe ocean, And from the ocean, Cuba, out of Cuba, Nicaragua, Nicaragua, America Centrală, Central America, Mexico. Mexico, Ne-au mai spus două țări, dar nu le țin and minte. two other countries that I can't remember. Va bombarda depozite nucleare They americane will bombard the nuclear plants in și America, America va lua foc. and America will burn. Dar ce faci cu biserica? I said, what will we do with the church though? Zice, unii biserici m-au I părăsit. said, many churches have left me. Cum zic, tu nu ai oameni aici? I said, what do you mean don't you have people here though? Tu așa să le spui. To tell them this. Oamenii să slăvesc pe oameni. People glorify people. Cinstea care se cuvine Sfântului lui The Hristos, honor that Christ deserves. oamenii și-o iau asupra lor. Man takes upon himself. În biserică, In the church, divorțul, there's divorce, preacurvie, there's adultery, sodomie, there's sodomy, avortul there's abortion, și tot felul de păcat. and all kinds of sin. Și Hristos nu locuiește în păcat. And Christ will not live in sin. Hristos locuiește în sfințenie. Christ lives in holiness. Și te-am adus pe tine aici And I brought you here ca să strigi în gura mare. to cry out loud. Să nu-ți fie frică. Don't be afraid. Eu voi fi cu tine. I will be with you. Să se întoarcă către Dumnezeu. Tell them to repent. Să se oprească de a Tell păcătui. them to stop sinning. Și dacă se vor opri de a And if they păcătui, will stop sinning, se vor întoarce către and if Dumnezeu. they will repent, Dumnezeu nu obosește iertări. God never stops forgiving. Și toți acei ce se vor întoarce către And Dumnezeu all of those that will repent și se vor opri de la and păcatele they lor, will stop sinning,
În ziua nenorocirii voi salva. God will save you the day of trouble. Dar cum poți tu să salvezi dacă America arde? How can you save them if America burns Tu though? așa să le spui. You should tell them this. Cum am salvat pe cei tineri din cuptorul cu foc, As he saved the three young ones in the furnace, așa îi voi salva și pe ei. that is how he will save them. Cum voi salva, l-am salvat pe Daniel din gura As he leilor, saved Daniel from the lion, așa îi voi salva și pe ei. that is how he will save them. Numai să se oprească de But păcătuire. they must stop sinning. Cere un lucru greu? Is God asking hard things of us? Nu, frață. No, brothers. Punem capăt păcatelor We noastre. must put an end to our Ne sins. întoarcem către Dumnezeu And we must repent. și în ziua nenorocirii, And in the day of trouble, Dumnezeu ne va salva. God will save us. Amen? Nu credeți că vă spun povești. Don't think these are stories. N-am venit să vă cer bani. I didn't come here to ask for your money. N-am venit ca să vă dau mare înaintea I voastră. didn't come here to say that I'm a great Pentru că person. cel mai mare este Hristos. Because the greatest one is Christ. Și îl onorez pe Hristos înaintea And voastră. we honor Christ. Am venit să vă spun mesajul pe care Dumnezeu ne-l a arătat. To tell you the message that God gave me. Ca voi să vă întoarceți către That Dumnezeu you may repent. și să vă salvați viețile And voastre. that you may save your lives. Amen? Asta vrea Dumnezeu de la noi. That's what God wants of us. Deci am binecuvântat America He said, I blessed America datorită poporului Israel care e aici. because of the Jewish people that are here. Deci am 7 milioane de evrei, So there's 7 million Jews nu au gustat torturile, which haven't tasted nu torture, au gustat războaiele war, și am binecuvântat mai mult decât and de I trebuie. blessed them more than they deserve to be blessed. Și în loc să-L recunoască pe Dumnezeu, Instead of recognizing s-au God, dedat la păcate și la lucruri spurcate. they began to sin and do evil Și things. Dumnezeu a hotărât să-i pedepsească prin foc. And God has decided to punish them through fire. Amen? Amen.